să fie foarte cât. Să vedeți. Haide, mă, pe bune. Pe bune acum. Să vedeți, să vedeți. Mai bine nu pun apă aici. Nu. Ia să vedem. Da. Ne culcăm mai întâi să vedem. Bă. Așa. Bun. Să vedem. Stați un pic. Gata. Bun. Hai să facem așa. Așa. Să vedem. Pom. Da, trebuie să-l fac mai mare. Așa. Bun, punem una, două, pam. Dacă fac așa. Da. Asta ca un zombie. Nu mai trebuie lemn. Bă. Hai să facem noi așa. Așa. Wow. Așa. Să mai punem una aici și să înlocuim cu asta. Gata. Hihihi. Să așa. Și așa. Și putem și așa. Sau stai. Nu așa. Nu așa. Excuse me. Nu de la nebuni. O-s nebuni. Că-s nebun. Așa. Punem găleata de apă aici. Stai, nu. Nu știu ce vrea să însemne, dar stați așa. Părți. Să vedem cum putem să... Așa. Mi s-a dus? Ha, atât de repede. Dar n-am terminat distracția. Hai că mai facem două. Să fim siguri
Cred că o să fac și o serie de Tech-Its. Nu ne gândim acum. O să vedem ce e în viitor. Dacă o să avem. Nici acum nu înțeleg. Nu înțeleg nici creațiile mele. Ia, gata, știu cum să facem. De. Bun. Mereu greșesc. Și poate nu o. Știi ceva? Facem așa. Bă. Stai, nu. Au! Nu, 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 nu. Nu, mami, nu. Hai să punem aici să creez. Până atunci. Ok. Au! Devine bun. Nu știu ce să fac. O să mutăm. Au pus ăștia să zică, dădea câte un personaj, știi? Din show și să caracterizeze într-un cuvânt. Și i-a dat pe Bianca Mușanu, a zis frumoasă, i-a dat pe Pam. Dacă voi înțelegeți, stați așa. Să nu mă vine. Stați așa, am uitat să vorbesc din nou. Despre Cătălin Botezatu am văzut un prieten. Pom. Acum. Fuck. Yes, așa, bun. Pom, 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 pom. Așa. Bă, nu. Stai că ne complicăm, frate. Bă. Pardon. Ia uite. Ai văzut, e o față. Bă, stai așa. Ce pana mea, de ce mai mă complic? Dar nu utilizezi o șosetă de asta și asta e mai bună. Stai să facem așa. Așa. Facem așa. Pam. Și suntem foarte nebuni. Ne de la nebun. Și suntem foarte fericiți.